probabil ăsta a fost și unul dintre scopurile evenimentului, să fie puțin haz. Pentru că lumea de obicei când merge la muncă, toți pe metrou, mai ales când e aglomerație, ore de vârf, toți sunt cu mințile la propriile lor probleme, propriile lor griji. Puțin amuzament, cred că l-a făcut puțin bine. Mi se pare o idee foarte bună și care sunt mai îndrăzneți, mai curajoși, chiar poate dacă eram și eu mai tânără aș fi avut și eu curajul, dar așa. Chiar i-am privit, chiar mi-a plăcut. Totuși au o ținută, nu, mă gândeam că poate e o ținută totuși decentă. Nu mai văzut acolo, ești incredibil. De fapt, lucrurile importante. Am semnat evenimentele din ultimele zile, în special ce s-a întâmplat în Paris. Și auzind despre evenimentul care are loc astăzi, m-am gândit că e o legătură destul de strânsă, că faci ceva care nu ar trebui să ofenseze oamenii, ci din contră că nu face rău nimănui și se poate ajunge la alte lucruri, cum s-a întâmplat acolo. Și asta am și văzut în metrou astăzi. Contrariază că nu e ce fac. Vai să și Hai să filmăm și noi.